femeia mea frumoasă ca scriptura, nu-ți cer nici coapsele, nici sânii și nici gura, ci sufletul răscopt ca o căpșună, cu miros înțelept și carnea bună, și gândurile moi și adânci ca mierea, după amiezii spre-am spori puterea, să-ți fac din fluturi pat, din rouă masă, nelegiuit de alba mea mireasă, să-ți născocesc din vorbe raiul dulce, în care tinerețea ta să-și culce, când ziua-ți cade tristă la picioare, lacrima grea, stră limpede și mare.